Ok, salutare tuturor, eu astăzi îi voi face lui DJ Antonio o promovare. E foarte tare. Face promovări și intro-uri foarte tare. Deci închide canalul. Ok, ți le fac. Câți are? Revine la 84, ok. Din păcate, cred că o să închidă canalul, dar eu vreau să-l ajut. Și de-aia. Q&A cocătă, uitați, face Q&A-uri. PvP, cu Eddie, cine vrea să închid canalul. Nici eu nu cred că închidă. Ok, dar eu vă las. Vedeți ce mai face și el pe aici. Multe. Ok, ia uitați. Uitați ce șmecher face. Uite, intro. Foarte fain. Ok. PvP cu Eddie. Ok, a venit și Robert. Avem tableta. Am făcut Q&A-ul. Să uita la Q&A-ul meu. Într-o din taghera să vedem. Oricum e muzica mea. Ok, dai mai încet că eu. Dai mai încetături. Stați puțin. Ok, am revenit lume. Da. și la Denis. ITB. Yeah. Answer for Denis Psycho Boy. Ce tare. Ăsta e a meu. Și da, și dă și un like. E scris, stai. Mersi, că am uitat să scriu. Mersi. Ok, și până că aceste două promovări, abonați-vă. Pa, lume bună! Pa!